Salutare, fraților, ce mai faceți? Să vine cu noi episod de Resident Evil 2. Astăzi o să încercăm să facem level 40 ca să luăm acest șarm. Da, mi-l doresc foarte mult pentru că, da, de ce nu? Așa și jucăm. Oameni buni, scuzați-mă pentru că e o verișoară la mine și mă nebunește de cam nu mă lasă să filmez. Deci, scuzați-mă, oameni buni, doar că am unele momente când chiar îmi vine să râd. Dacă mai auziți ceva pe fundal, să știți că e verișoara mea și orice aș pune nu încetează să tacă din gură și sunt obligat prin lege să o țin la mine. What the fuck? Adică să o... Mamă! Da, mersi, bă! Da, și-am uitat ceva. Oare ce am uitat? Am uitat ceva, dar oare ce am uitat? A, da, oameni buni, vreau ca la acest episod să se string... Oameni buni, scuzați-mă, nu pot să mai vorbesc. De ce? Nu știu. Să se strângă la acest videoclip peste 7000 de like-uri. Da, glumesc, 7000 de like-uri. Măcar un like, pentru că văd că apreciați ce fac și o să mai fac. Dacă văd că vă place. Și prin like-ul vostru o să văd că apreciați ce fac. Și o să mai fac. Deci nu m-am încălzit destul de bine. Ok. Okidoki. Mamă, ce cap mi-a dat. Bun. Hop. Da. Eu vreau să-i dau cap cu nou scop. Vroiam. Cum? Cum? Mi-a dat nou scop iară. E 9-2, părere. Cum? Nu! Nu, hack. Na, mă, mai ești tare în gură? Na. Hai, mai fi tare în gură că vă bag de vă căcați. Ok. Nu comentez nimic. Awal hack. Dar atâta pot să spun. Unul mort. Cum? Nu, wall hack. Wall hack. Wall hack. Bă, ați văzut, era la 7 metri de mine, păreri. Și mai bun pe videoclip o să se vadă. Mă refer, o să se... De unde trage, în primul rând. Ok, bun. O să se vadă ecranul invers. Nu știu de ce, nu pot să fac nimic. Cred că ori de la joc, ori de la YouTube, nu știu. Doar că nu pot să fac nimic, îmi pare rău pentru că se vede așa, dar nu știu. Poate faceți voi ceva, poate, nu știu, doar zic.
Mamă. Mai bun, dacă nu mai vorbesc pe clip, asta înseamnă că sunt foarte concentrat și nu aș vrea să mor. Am zis că nu vreau să mor, da? Logo plec. Iar verișoară mea. Bun. Ok. Logo black. Ce m-am speriat? Nu! Că vin din două părți. Cum? Nu pot să cred! Da? Dacă mă auziți pe fundal voce de fată, să știți că e verișoară. Și nu pot să mă abțin să nu râd, pentru că dacă ați ști cum face, mamă. Ok, după aceea o să jucăm Alice. Ok. Oamenii îmi pare sincer rău că râd. Nu mă pot abține. Da, și din păcate am pierdut, dar măcar am mult pic. Măcar atât. Ora 4 când filmez, 4 dimineața. Și da, cred că o să-l postez ziua, nu știu cum o să partim. Primit ceva? Măcar e bun, măcar am primit 8, măcar atât. Măcar atât. Nu, acum jucăm un Defuse. Pentru că n-am mai jucat de mult și da. Ia să vedem 13, ok. Defuse. Și oameni buni, dacă vreți să jucăm împreună, lăsați în comentarii ID-ul vostru de la Standoff și o să ne jucăm împreună și o să facem videoclipuri împreună. Deci lăsați ID-ul jos în comentarii și da. Și să știți că dacă ieșiți din videoclip, sub videoclip este un buton roșu de asta, de subscribe. El trebuie să fie gri, deci trebuie să fie gri și la voi. Dacă nu este gri, înseamnă trebuie să-l faceți gri dacă nu este. Și vă mai repede pentru că să-l puneți, pentru că o să pierdeți foarte multe dacă nu. Și apăsați pe butonul, apăsați pe clopoțel, că o să vă apară când postez ceva, o să vă apară notificare că am postat și vă puteți uita chiar primii la videoclip și să dați un like. Deci merită. Pentru că mă face fericit chestia asta cu că voi o să dați like la acest videoclip. O să mă facă foarte fericit și dacă văd că o să se strângă multe like-uri la acest videoclip, o să mai fac. Mor. Stai mă, că chiar, bă, dar câte gloanțe mai avea, bă, chiorul satului care e el. Ok. Vezi că o planta bomba pe... Hai pe Sofia. Cred că toți au lag. Sau eu am lag, nu știu. Hai Sofia. Bravo Sofia. Bun. Și... da, lăsați un like, v-am mai spus. Și un subscribe, pentru că mă ajută foarte mult. Dă Sofia. Bravo.
L-am participat și eu, ia. N-am vreun kill, n-am nici. Sofia, câte kill-uri are? Câte kill are Sofia? 2 kill, bravo ei, adică e fată. Măcar. Luăm un shotgun. Știu că nu o să mă ajute cu nimica, dar poate. Hai să mă duc în B de data asta. Cioco. Pare că nu e nimeni în B. Mă duc pe aici. Ce-am crezut că e unul. Dacă era unul, era ca lumea. Și văd că sunt mulți acolo pe lângă, în stânga sus. E hartă dacă n-ați. Mam, cum stătea ăla? Vrea să-i bag țeava în cur. Cum stătea? Bun, i-am dat după cap. Mai bun și dacă am lag îmi pare sincer rău. Bun. No! Da, îmi pare rău că am lag. Nu știu de ce am lag, doar că din cauza hărții sau din cauza jucătorilor am lag. Dar pare sincer rău. Cred că sunt de reconnect pentru că de ce nu? De ce da? Și dacă am vocea schimbată, să știți că sunt un pic răgușit. Și da. Și da, bun. Îmi pare misă că ori se mișcă pe loc, ori am 3, 2, da. Ok. Bun, deci eu am 3 kill-uri. Sofia a ieșit, din păcate. Da! Așa, oameni buni, și am revenit înapoi și așa, perfect. Mamă, îmi place skin-ul asta. Merg, pentru că, de ce nu? Dacă mor, toți suntem sortiți la moarte, deci... Alo? România, Groenlanda, ceva? Wanna help you? Sper că am omorât 2. Da, eu i-am dat grenada lui ăla perfect. Am dat acolo la... O să păzesc bomba pentru că mai e unul. Hai vă sureca. Mai vine unul să păzesc o bomba cu mine. Încă unul. Dacă puteam să o mutăm ca pe CSU, era fain. Bun, deci m-a omorât, are wall hack, cred. Nu știu. Oameni buni, nu cred că o să putem să facem măcar level up, nu cred. Pentru că am un lag și ar trebui să rezolv problema asta cu lagul, deci... Avem așa, ăsta, skin-ul ăsta care e demențiar, care îmi place mult. Așa. Avem skin-ul ăsta pe pistol. Am zis skin pe pistol. Mușel.
aici cred că n-am fost. Ar fi păcat să vină unul ca mine. Să-i omoare pe ăștia. Dacă ar fi cineva, dar nu cred. Măcar sunt în da. Dacă se putea, dacă puteam să ne omorâm unul între noi, adică polițist cu polițist, în fine, puteam trage noi, era perfect. Perfect. Pentru că îi omoram eu pe toți. Se pare că îi aici, dar cum să ajung? Da, gata. Da! Eu nu înțeleg o fază. Ăștia doi sau... Nu. Nu cred. Ăștia doi vor... Nu se omoară unul cu celălalt. What? Bă. Care a câștigat? E ăsta. Când am minut... Nu știu de ce, așa mi-a venit. Dau eu mute. Sper să recuperez pe asta. Ăla vorbiți, adică nu trăgea în el, trăgea în mine. Și el s-a pus după el, deci ăsta, el e groaznic e asta. Bă, mersi că stai camp, bă. Mersi. Mersi frumos că stai camp. Chiar îți mulțumesc. Mersi. Mersi că stai camp. Thank you. Hai să văd pe ăsta. L-am omorât. Nu știu, îmi place pistolul. Îmi place skin asta pe pistol. Dă-mi așa un fel de inetizant, știți, din ăla. Pentru că am avut lag și m-am urât. Bă, îmi pare rău, acest videoclip se oprește aici. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, un share și un subscribe și lăsați în comentarii ideurile voastre și o să jucăm împreună. Lăsați un like, un share și un subscribe și ne revedem data viitoare. Pa! Stai să trag. Pa! Ne vedem.